Salutare prieteni și bine ați venit! Astăzi cheia aceasta descuie o mașină foarte specială și anume Porsche Cayman 718. În primul și în primul rând, de la ce vine 718? Ei bine, cândva pe la sfârșitul anilor 50 și începutul anilor 60, Porsche a câștigat de 3 ori raliul Targa Florio cu o mașină numită Porsche 718 sau 718, o mașină ce avea un motor de, țineți-vă bine, 1,5 litri. Da, și Porsche a câștigat de 3 ori un raliu cu acea mașină. Așa că în onoarea acelei mașini, noul Cayman cu această motorizare poartă numele 718 sau 718. Și noul Cayman, ei bine, iată-l cum arată, uitați-vă puțin la el. Varianta noastră este Cayman S. Iată cât de bine arată, ce jante mari și ce cauciucuri late. Aici niște guri de ventilație care chiar funcționează. Mașina noastră, toate Porschele Cayman au un portbagaj în față. Iată, destul de adânc și un portbagaj în spate. Iată. Și undeva ascuns acolo se află motorul. Motorul pe care eu zic să mergem să-l punem puțin la treabă. Haideți să o pornim, nu? Sper că veți auzi motorul. Da, cam așa se aude. După cum spuneam, varianta noastră este Cayman S cu cutia automată PDK, dublu ambreiajul genial al celor de la Porsche. Mașina aceasta dezvoltă 350 de cai putere dintr-un motor de 2,5 litri ce are doar 4 cilindri la îndemână. Dar veți vedea în curând, se descurcă foarte bine cu cei 4 cilindri. Marea consternare a fost când Porsche a anunțat că vor pune un motor în 4 cilindri pe Cayman. Marea consternare a fost un pic diluarea brandului și diluarea sportivității brandului. Doamne, ce face Porsche? Cum să pună un motor în 4 cilindri când motorul Flat Six-ul este zeu la Porsche? Ei bine, acesta este tot un Flat 4, adică un motor boxer în 4 cilindri, dar are și o turbină pusă acolo lângă el. Oamenii s-au speriat pentru că de obicei turbina înseamnă lag și pot să vă arăt dacă are sau nu lag. Iată, punem în modul manual, suntem în treapta a 5-a și suntem în modul normal, nu suntem în modul sport. Și dacă pun piciorul, suntem la, să zicem, nu știu, 40 la oră, da? Dacă pun piciorul la fund, nu se întâmplă nimic deocamdată. Abia acum, pe la 2000 și un pic, începe să accelereze cum trebuie. Dar nici măcar magicienii din Stuttgart n-ar putea păcăli turbolagul. Asta este caracteristica mașinilor turbo. Au un pic de lag. Poate cine știe, la un moment dat cei de la Porsche vor pune sistemul hibrid de pe Porsche 918. Dar acum că tot suntem la volan, haideți să vă spun ce face acest buton mic. Ei bine, acum suntem în modul normal. Dacă dăm în dreapta, da, deja au crescut turațiile și distracția parcă începe. Acum suntem în modul sport. Mai dăm o dată Sport Plus. Haideți totuși să o lăsăm în modul sport, să o punem în manual și să schimbăm noi vitezele. Și haideți să vedem ce știe să facă această mașină dacă îi arătăm niște curbe. În oraș să știți că nu este atât de inconfortabilă pe cât v-ați aștepta. Ba chiar aș spune că este cam la fel de iertătoare precum Audi TT, mașină pe care am testat-o cam acum o lună. Să retrogradăm, treapta a 3-a. Ia să vedem această curbă ce poate să facă în ea. Ce poate să facă este că mușcă din asfalt și te propulsează înainte. Asta face. Hop. Treapta a 4-a. Ok. Abia mă țin în scaun. Încă o treaptă. Ok, bun, cred că ați înțeles ideea. Să o punem înapoi în modul automat și acum în modul normal, nu mai e modul sport. E din nou o mașină civilizată și vă jur, atunci când este în modul normal, este mai mult decât o mașină civilizată. Este pur și simplu, mă simt de parcă aș conduce, nu știu, un Audi TT 2.0
nu știu, cu cea mai mică putere pe care poate să o dezvolte acel 2.0. Chiar dacă suntem un pic opriți în spatele acestui domn care are niște cartofi, tot putem să vorbim despre această mașină. Nu știu dacă ați văzut de pe filmare și cu siguranță nu am cum să vă transmit lucrul acesta. Va trebui să, nu știu, experimentați voi o astfel de mașină. Dar puterea lui Porsche Cayman este în curbe, nu neapărat în linie dreaptă, chiar dacă accelerația este violentă și este eficientă, dar în curbe este locul unde această mașină strălucește. Nici măcar nu-mi vine să vorbesc de ruliu în această mașină. Mă simt ca și cum aș insulta-o dacă aș vorbi de ruliu. Iată, linia discontinuă, haideți să depășim. Depășirile sunt absolut ușoare când ai la îndemână 350 de cai putere. Pentru acele momente când vrei neapărat să faci o depășire rapidă, germanii au pus aici, în mijlocul selectorului de mod de condus, un buton pe care dacă l-apeși, e bine, îi se spune butonul de overtake, adică butonul de depășit. De ce? Pentru că dacă l-apăs, ok, cred că ați înțeles ideea. Nu contează în ce mod ești, când apeși butonul acesta, lucruri frumoase se întâmplă. Da, cât costă toată distracția aceasta? Deci Porsche Cayman 718, motorul de 350 de cai putere și cutia automată PDK. Aceasta este opțional, mașina vine în varianta de bază cu o cutie manuală în 6 rapoarte, care am auzit că este la fel de bună. Deci, cât costă această mașină? Ei bine, pornește, atenție, pornește de la 74.000 de euro. Doar nu vă așteptați să fie un chilipir, nu? Nu este un chilipir, dar este o mașină distractivă. Așa că haideți să mai conducem puțin. Modul sport. De data asta, tot în modul manual. Și iată această curbă, da? Țineți-vă bine. Ok, mie îmi smulge fața. Ușurința cu care schimbă direcția această mașină este incredibilă. Ca să nu mai spun că direcția, la schimbări milimetrice de volan, mașina schimbă direcția și ea. Iată. Și o parte bună la această suspensie e destul de iertătoare, chiar dacă noi acum suntem pe un drum care nu este perfect drept, șasiul absorbe foarte bine șocurile. Ok, haideți să o lăsăm mai moale, să o punem din nou în modul normal și să parcăm undeva, să-mi trag puțin suflul. Da, în concluzie, este o mașină ce merită cel puțin experimentată. Dacă vreodată, nu știu, aveți ocazia să conduceți această mașină sau să fiți măcar pasager în această mașină, nu ezitați, este o experiență absolut plăcută. Iată, și scaunele acestea sunt absolut superbe. Da, n-am decât cuvinte de laudă pentru această mașină. Nu știu cum era, să și rabateze puțin, dar da, nu încape nimic acolo. Nici nu v-am spus de sistemul de infotainment. Este unul foarte ușor de folosit, dar, sincer, nici nu cred că vreți să auziți câte ceva de sistemul de infotainment. Iată aici Home, diferitele sisteme, navigație. E destul de ușor de folosit și, după cum puteți vedea, răspunde foarte bine la comenzi. A început domnișoara să vorbească cu mine despre voice guidance. Așa, controlele climatizării. Și câteva butoane pe aici pentru suspensie, pentru eșapament, pentru că da, uneori vrei să faci eșapamentul să țipe mai tare decât o face de obicei, pentru chiderea ESP-ului. Am citit undeva că dacă ți-ai cumpărat o mașină și după ce ai încuiat-o nu te mai uiți încă o dată la ea cu plăcere, înseamnă că n-ai cumpărat mașina care trebuie. Ei bine, eu pot să vă spun că acum, dacă aș încuia mașina asta și m-aș duce în casă și aș lăsa în fața blocului, nu doar că m-aș mai uita încă o dată la ea cu plăcere, ci m-aș uita în mod constant de pe geam la ea cu plăcere și cu frică să nu se apropie cineva de ea. Mașina aceasta trebuie să stea într-un garaj atunci când stă pe loc
și atunci când nu stă pe loc, trebuie condusă doar în modul sport. Credeți-mă, acolo e distracția. Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like, dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să mai vedeți și alte astfel de review-uri, atunci vă rog, abonați-vă la canalul nostru de YouTube și dați-ne și un like pe Facebook ca să vedeți live-urile noastre pe care le facem chiar în ziua când luăm mașinile pe care le testăm.